Bine ai venit la noul episod din serialul Home Spa. Azi vreau să-ți prezint un masaj foarte căutat și foarte folositor oricărei femei. Pierderea elasticității pielii este inevitabilă după o vârstă. La un moment dat încep să apară riduri și pielea să devină mult mai lăsată. Totuși, dacă suntem atente și precaute, putem să întârziem acest proces. Există niște metode simple care ne ajută la menținerea elasticității pielii dacă le aplicăm regulat. Îți recomand să incluzi acest lucru în rutina ta de skincare și să te bucuri de un ten mult mai frumos și mult mai ferm. Durează doar câteva minute, iar pașii sunt foarte simpli. Savurezi niște momente relaxate acasă, oferiți câteva minute de spa feeling stând în fața oglinzii. Pielea ta va fi foarte mulțumită. Pentru masaj folosește crema sau uleiul tău preferat cu care ești obișnuită. Hai să începem masajul. După curățarea profundă a tenului, aplică crema sau uleiul ales de tine și întinde-l pe piele. Mișcările le facem mereu din interior spre exterior și în sus. Nu uita că facem lifting. Pornind de la bărbie, întindem pielea spre urechi cu ajutorul degetului mare. Apoi, ținem mâinile în pumn și repetăm mișcările liniar, apoi circular. Deschidem palma să acoperim o suprafață mai mare cu mișcări lungi, apoi circulare din mijloc spre urechi și insistăm de câteva ori. Îndoim degetele, apoi de jos în sus întindem pielea. Deschidem palmele, iar cu ambele mâini insistăm o dată pe partea dreaptă, apoi pe stânga. Trecem la zona ochilor. Pornim de la nas și mergem spre tâmple, atât liniar cât și circular. Insistăm pe tâmple câteva secunde, apoi trecem la frunte. La frunte începem mișcarea din mijloc, prima dată în sus, apoi spre tâmple întindem pielea. Apoi, cu degetele mijlocii, facem mișcări opuse. Ne apropiem de sfârșitul masajului. Cu palma deschisă facem mișcări lungi, întindem pielea de jos în sus, apoi mișcări lungi din interior spre exterior, atât pe fața cât și pe frunte și cu asta terminăm cu masajul. Sper că ți-a plăcut și ție și te-ai relaxat bine. Nu uita că intri pe pagina mea dacă încă nu ai reușit să o faci pentru a nu pierde următorul episod. Scrie-mi un mesaj dacă ai orice întrebare. Ne vedem săptămâna viitoare. Stai aproape!